canalul meu. Astăzi noi suntem în vizită în România, în județul Bistrița, localitatea Luca Ilvei, și avem ca pe gazdă o bucătăreasă extrem de perfectă, pe Iulia. Noi împreună vom pregăti pancake-uri, sau cum se spune pe la noi prin zona prin Luca Ilvei, clătite americane. Pentru pregătirea aluatului de clătite americane vom avea nevoie de următoarele ingrediente. Vom avea nevoie de 300 ml lapte, 5 linguri zahăr, 7 linguri făină, 5 ouă, 10 grame praf de cuc și cacao. Pentru început vom bate ouăle cu zahărul. După ce am bătut ouăle cu zahărul, vom pune laptele și vom amesteca din nou. Aici, acolo, va prelua asistenta mea, Iulia. Te rog frumos. În continuare vom lua bord de făină pentru a pregăti restul compoziției. Așa, vom pune praful de copt în bolul cu făină. Și în continuare vom pune cacao. 2 lei cred că sunt suficiente. Așa. După care urmează să amestecăm bine. Așa, în continuare, după ce am terminat de amestecat toată compoziția cu făină, cu praf de copt și cu cacao, să punem înapoi în bolul cu care am început. Peste ouă. Așa. Amestecăm puțin. Așa, deci după ce am amestecat toate ingredientele în vasul nostru principal, urmează să recoanem. În indicație vom lua cantitatea potrivită de compoziție, indicație de o jumătate de polonic de genul ăsta. Și vom face o clătită cam de dimensiunea aceasta, cam așa. Clătitele americane n-au o dimensiune foarte mare. Așa. Așa. Și vom avea grijă cum se prăjește ca să nu fie foarte arsă după ce o să se termine. Întoarcem. Vom continua exact la fel cu tot restul compoziției. Așa. Cam așa noi s-au primit clătitele pufoase. Nu uitați să încercați această rețetă și noi ne vedem pe data viitoare. Pa! Verde.